tuturor, aici Mut Tăciotul și astăzi începem un Hai, nou bine. episod cu Kenny S, cu Shady Fox și cu Dark Angel. Și desigur, minunata dumneavoastră gazdă, eu. Ok, Dar hai, nu te cheamă avem, eu, avem bă. spawn de pe. Mut Tăciosul, na. Oi, am dat un zid cu cap. Everybody got a mic? Yeah. Yeah. Ai raj, dați info unde sunt ăia. Primate, man, Mă primate. uitam. Ok, good. Ok, Da, unul da, la da, bară, spus, da, spus. unul window, L-am avut rașca la după window. unul tunnel. Mid. Ok, gata. Plantați, Unul plantați. sări short. Totul e clear. Ok, văd. Yo, guy! He's Unde, short. unde? Unul spate. Mid. Ia. Stați, nu vină Suicide. sama. Ultimul infectat. Da, suicide. 40 HP. Du-te, Alex. Uai. Nu te adun. cred. Du-te, mă, Vovi. Mori! Au. I-am dat 12, nu cred. Ce e asta? Pam. Mid. Vezi că a intrat. In tunnels, hai. Nice. Rec. Cred. Da, Where bă. do you come from, guys? Romania, au. We are... Bravo. România. Și tu ești român, mă? Da, mă. Oh, perfect. bine, bă. Bă, salută fani că ăsta Mutăciosul filmează acum. Salută fani. Să rămână. Hai, bă, bune, nu. So, 1B, 2B, Hai să nu ne totuim așa, cu Doi bine. româna. e română la mână. Da, mă. Da, mă, e român. Apac. Hai, pune-l, adăugați-l prieten pe Steam și pe Am ego ăla. Au făcut forț pe ăsta. Hai să mor tu. Da-mi arma. Hai, mă, i-am dat. Nu cred cât i-am dat. Vă vezi că e mid. Short. CT, Alex, CT. Da, să moară ăștia, nu eu. Uai, să moară. Să moară Gigic. Să moară. Nelson, foc, headshot. Meciul trecut le-am dat la aia 16-0. Oare de story se Să pare moară ceva? Gigi Căcalu, minus 79. Bă, ăștia dacă au forțat, deși 0 sau 4-0 lor avem asigurat. Au forțat, proștii, mă. Eu l dau pe ăsta ritm la prieten. Vezi că te adăugăm toți. Da, Antonio. Ai puțin sedi. Ok. 70 de ore în CSGO are ăsta. Ăsta e smurf sau ceva de genul. Ești smurf? Ce era în boss? Antonio, ești smurf? Întreabă dacă ești frumos. Ce era în cai? Nu sunt smurf. Bă, ești... Ce era în cai? Bă, dar ești strumpf. Dar ce era în cai, Da, bă, bă? frate. Sunt ștrumfă. Bă, Strumfă. dacă Ce e era dacă în cai, Antonio? Plastic 3. Plastic 3 pe mâne. Hai, dă-i, Alex. Că și eu datul ăla. Ah, Window. frate, sunt Nu, plastic mid. 3. Păi stai că dau... Ei, window. Du-te, mă! Oh, yes. Au, este curat. Totul e curat. Bă, deci Și dacă beu, dăm curat. 16-0, fac rank pe DNG. Mersi de I flash, hope so. sărane. Cu plăcere. Îi top of mid! Ah, ce prost-s. Nu l-am văzut. Top of mid, Iar ăla din prima rundă. care a ieșit? Nu de la noi, de la... Nu ești nimeni, mă. Așteaptă până încercăm să refacem noi apelul. Cine a ieșit, bă? Cred că Alex. Și Flo. Eu nu, bă! Halo! Ah, ok, Guy atunci. Hai, come on. Haide, Ok, haide, Ok, român. oh, come on, o să câștigăm dacă eu mi-au apă. Cerea în cai ritm. E remaster, frate. O, bine, bă. Da, au ieșit, Sedi. Ca noi toți. Are Distinguished Master Guardian? Da. Interesant. Unul stai. Unul stai. Hai, By the mă, way. stăciosule, cât am stat. Oh, l-am luat flash pe ăla. Eram flash-uit. Spate! Încă unul. Ultimul spate. Sasul, pleacă Pleacă și el Stas, spate. eu ucis. Și-o dat kill ca să nu-l omor eu. That's son of a bitch. Am pățit.
îmi iau polar sau 8. I-a picat sedul, i-a picat netul Sedi. Sedul lunetii. Sedul net. Haideți în B. Ok. Hai berit. Eu picat netul, bă, stai că revine imediat. Liniște. Ride. Nu era să omor botul, îți doi pe. Hai, îți doi pe. Hai, Antonio. Ce căpățână mi-am luat. Vedeți că am dat post de mine. Mersi de help, băieții. Câpâlă. Pe mii, du-te frate, că e pe mii. Stai, faci. Graham are AVP. Oh, nice, no scope. Ce vă mă site? Hai că beau clear. Tunele, ritm, Antonio. Dai plan, Tanto. Hai să zicem tonic, așa zicem și la un coleg de meu pe care îl cheamă Antonio. Bă, ce super dacă te zicem tonic. Nu, așa spune toată lumea. Ok, Ok, și eu am un coleg la care îi spun tonic, nu știu. Bă, bot Graham, dăm. A intrat Sedi. Bot, Care Graham, i-a drop me. Ok, adăugați-l. Da, Stai. a revenit. Da, a revenit de asta. Bine, bă. No, e bun, bă, că dacă le dăm 6-0... Bă, vă știți că nu-i pornită Cât de lung? confa. Bă, oameni buni, vă știți că nu-i pornită confa, așa-i? Cum adică? Adică noi nu vorbim într-adevăr. Ah, fuck. Confa mi I'm- arată că e închisă. I'm low as dick. Stop of it! Stop of it! Cred. Du-te, mă, că e minus 88. Minus Bă. 88 în pui mei, minus fucking 88. Mai bine îți dădeai kill cum a făcut el. Bă, noi nu vorbim acum, mă. Mie nu mi-arată că vorbim. Cine ține confa? Bă, mie mi-arată. Adăugați-l atunci pe Sedi. Păi asta să facă Vovi. Stai, resting. Sedi drop. Sedi hop. Sedi, ne auzi? De ce vorbiți? Aaa, ne-au bătut. Trebuie. Sasu. Your mic. Domnul mai mult pe mic. Dar nu știu ce, mă, iară se aude. Nu mai. Stai, că și-o scriem la pus. Și spui. Bă, voi vorbiți pe Skype? Gaba, bă. Bă, mersi de ajutor, Tony. Ăsta și-a dat flash și l-a luat singur. Stânga. Nice, be half dope. Stai. Nu inventa. Vezi că Ba, e dai pe... B. E clear. Vino mă. Adăugați-vă careva pe Sedi. Adaugă-l tu dacă te... Dar nu pot, că mie mi-arată că nu sunt în confa cu voi. Nu știu, eu că nu te țin eu cu... Eu sau tank, care dau. Ia micro. Hai să fac altul conf. O faci tu. Eu? Da. Eu am deja. Și nu mi-arată că vorbim. Nu mă interesează să faci alta. Sigur că nu. Bă, ai 100% headshot, Bobby, ai aim. Am 3 kill-uri toate cu headshot. Bă, când muriți să-mi spuneți și mie cât headshot la... Dar tu ce faci? Unul e pe loc. Bă, când muriți să-mi spuneți și mie cât headshot am. Vezi cortii mai cu AVP pe lung. Bine, bă. Uai. Ce vac a fost Sedi la faza asta. Ăsta măcar e român? Da, Da. e român. Da, mă, suntem toți primii. Sedi, dai drop la pe te rog. Nu. Sau Tony. Tony, pizza! Sasule, deci ai milă de urechile noastre. Bă, iară se aude. Sasule, Da. deci te mâncăm. Iară Nu se mai aude. am să mă bag în confu. Acum nu mai. Da. Unu box. Sunt îndoite căștile și de... Ba nu căștile, firul de la căști. Nu te băga, bă! E unul short. Hai, vreți să vedeți cum îl omor? Ah. Vedeți că e la boxul ăla de pe short, nu știu cum dracu să-i zic.
Al doilea Xbox. Îi zici Xbox 2. Unul jos, dar I'm Ți-ai still low. prins Xbox. Nu? Bă, Haide-te, na. măcar e mai bun decât căcatul pe care l-am eu. RIP 16-0, Command 16-1. Tot aia e, mă, cu oriunde, fără oriunde, tot aia e. Ce m-a Tot îi speriat? umilim, Ce tot îi mai umilim. speriat, Flo? Vreau să-ți dau cap. Bă, contează totul Deci iubilim. ținem site-ul contra la 3. Bine, bă, ia să exterminat. După ce am zis exterminat, păi, gata. Deci au venit așa, eu le-am dat trrr. Ceva gen Allah Akbar. Chiar eu picat netul lui Sedi. Sedi! Ia, da. Și are și el un safari mic și bată chiar. Bă, lasă-l, mă. Îs 2 pe. Că el a avut un cuțit între ghilimele. Când a avut el, mă, cuțit? Cuțit de jucărie. Da. Dar mă pus. Bă, mă pasă! La inimioară, 1 mid. 1 short, 40 HP. Nu short, 40 HP. Ioi, bă, cum se termina runda asta? În ce chinuri. Du-te, mă. Așteaptă-i, așteaptă-i, așteaptă-i. Nu fă playtime. Fă playtime. Sau... Bate. Uite în jur. Bine, bă! Wow. Wow, unui 40 HP. Bine cum este. Ăla era. Op. Window off, 40 nu la HP, bă. Vezi că se campează. Ai, mă. Bă, dar eu degeaba am spus pe Scuze, aia, mă. nicio problemă. Nu nimic. Recipe 16. Poți să... Tony, poți să accepti cererile. După mine. Măcar pe a mea, că eu sunt mai important. Da, auzi acolo că acum îți dau head. Bine, ata. No money, sorry. But... 2B. Nice Glock, though, Bobby. Nu mai muriți ca incompetenții. Mișto. Stai că se duce botul. Da, mă, chiar Se duce urcă. Botul e ăla. Da. Bine. Ace incoming. No AC for this mother. Bovi, a zis mami să închizi laptopul. Ascultă. Ce măi sor, mi-are 9 ani, what the fuck. Bă, lasă-mă Ace! Nu, Lasă-l mă Ace. mă sună Lasă-mă. Seth. Lasă-l mă As. Where's the last guy? Short. Ia să ducem. Îi City, îi City. City. Tony. Ace-ul meu, să-mi bag! Tony, du-te mă că e City. Vezi că dă push. Denis e dreapta, frate. Dreapta. Îmi bag picioarele, mi-a spulberat Ace-ul! Răzbună-te! Nu acolo. Stânga. Răzbună-te! City, drop off, please. Era în spatele tău, l-ai văzut? Ești. Aici. Denis. Băi, ți-am aruncat într-o parte. Bă, Bă, nu, dă-mi-l. cum să nu? Da, bă, L-am luat. cum? Denis, dar ai văzut că era în spatele tău. Ăla, la butoaie. Asta e AFK. Oh, ce l-am pălit pe Bravo. Adică nu e AFK, are microfonul pe mult. nici n-am mirosit, a fost cu fistic. A, bine că ăsta stă T-spawn. Ceva gen, I'm so lucky for you. Duceți-vă mă și ajutați-mă Bine, că-i City.
Dacă ăla era City, eu sunt praf de pușcă. Ai fost, era City. Adică, da. Nu, că eu nu l-am văzut. Nu, băi, eu l-am văzut că m-a omorât, deștept. Și eu l-am văzut că eram lângă tine, deșteptele. Hai, lasă minciuna, mustaciosule. Las că o să vezi pe filmare, fraiere. Bine, mustaciosule. Eram la gunoaie, da? Da, Eu uitam reziduri toxice. uite capul. Nu cred! Hai, pe să ai daci. Poate ai nu și caci. Măta. Unul short. Și de acum am să trag. Și eu să trag de acum. Hai să o din, nu, foc. Iar ia pe calul ăsta netul, frate. Nu, că o intrat. Hai să-i dăm kick. Hai să nu. Hai să da. Nu cred, l-am pălit. I-am scos ceva HP. Bine, Denis. Denis! Nu! Da! Da, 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 da! Da! Nu! Unul A mid. revenit Zedi, Bine bă! short. Bă, afecaule! Du-te, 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 a! Du-te, a, căpuți! Du-te, mă, a! Nu, e mid. E mid, Nu-i unul. nu-i mid. Du-te! Păi ce fac? Du-te, dracu, și dă-i plant. Stânga, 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 stânga! Mă, fă tu compa. Eu? Ăla are De ping ce eu? 5. Ăla rupe cu AWP-ul. Oh, mă. Bă, dar să țin drop la VP. Bă, nu știu ce are netul. Tony, Mergi Tony. și oprești, mergi și Bă, oprești. Tony, dă-mi 8, dă-mi 8. Și mie dă un drop. Tony, ai, Tony, ai. Sedi de da, cacao. Mersi. Bine, am pus doar unul. Stați așa, nu dați pușcă, țin lungul. Îi omor acuși. Eu rămân. Stați așa că nu dau raș. O să-i rupem între crash. Unul mid, unul Așa că ne-am 40 murit. HP. Nu-mi pasă. 40 HP și fă tu conf odată. Oh, uite. Că încă filmez. Bă, faceți careva confa dintre voi doar ori Denis ori tu, Sedi. Sedi cu netul ăla, cum să nu? Bă, frate. Inhuman reactions. Da, rip. Bă, dar nu l-am auzit din cauza la microfon tău de căcat. Stați așa, lume. Sedi Fox, Sasu Andrei, Mr. Dark. Așa. Nu știu Așa. ce are netul și mergi și se oprești. Da, iar se face lui Sasu. Sasu? Sasu, dacă îți mai mănânci microfonul, te mâncăm noi pe tine. Se auzea? Acum te auzi mult mai încet. Da, Da, fix. AWP-ul. da, am făcut eu Hai să pic. hai să luăm runda asta. Da, Unul unul mid. N-avem ce să mai luăm. 4 la 1 ies. Am murit. Am observat. Unul side. Ăla ai side. Așa. Nice. Hai. Ultimul mid. Ultimul mid, ultimul mid. Ultimul mid. Uși, uși, uși! Dar parcă aș fi zis, uși de aici! Lol. Care e în confă, Vovi? Ok, Denis nu e. Ah, ok, ești în confă? Bă, e short ăla, e short. Deci ești Hai, în da. confă? A, cred că e pe mult, e pe mult, e pe mult. Scrie acum cât nu ești ocupat. Așa. Ești în confă. Da, mă, e pe mult. Ok, ok. Puteai doar să dai din ecran, știai? Dar noi, ca să fim așa mai bad guys, te-am pus să Băi, scrii. era în chat. Nu, da, Acum? nu. Da.
la uiți, fraiere. Mam, ce vrea să-l pălesc. Hei! Hei, hei, o venit tequila. Lasă înjurătura, frate, și ia pastela. Smoke short. Ai grijă să nu fie în smoke. Nu e că am intrat eu înainte să-l dea. Bă, de ce mai a pus smoke? Taurete ăsta. Și doi, mușcol, hai Denis. Oh. Doi mid, bă. Doi mid, bine. Doi mid. Unul vine rush pe înainte. Hai, bă, ajutați-mă! Da, eu dau info ca lumea. Da. Încă unul. City. A, ba nu. Ha? Ai Si, fi de si, fake mă. info. Bravo, bă, si, si. Bă, da. Vorbi, mă, voi. Bă, da, ai văzut? Da. Da. Și atunci... I-am văzut după ce mi-au tras două. Aha. Cancer, terrorist win. Cancer, bitcher win. Bă, cum dracu e... Ha, las. Cum dracu de... Mă duc lung. Eu mă duc pe. Eu mă duc lung. Că am o strategie OP. Hoy extraordinario imaginándolo. Ai gobidă-te pe un mut că te înjur. The stop of mid. Hai, bă! Top of mid 20 HP. Unul lung. Și că long și tot short. Unul long. Short, mă! Poți să nu mai crai. What the fuck, 60 pe lung. Pui la Vovici animale. Ăsta long amândoi. Na, nu știu, eu nu-l văd. Dead me. Speed, mă. Știu. Alici vei? Dead me ace și moare. Fac rotate în B. Fac rotate în B, nu te mai uita. Lasă că el e în culmea ace-ului. O să moară. Se duc mii, dai grijă, bă. Ai! Ți-am zis să ai grijă. Eu... Serios, rămas. Out of ammo. Short. Ia un pistol ca lumea. Lasă-l, mă. Da, short, așa. Da. Baftă, ai DDoS. Bă, care știe ce înseamnă ID DOS? Să îi zic asta lui Hai, Kenny. Adică ai hack. Ha, adică... Fraiere, nu mai ai replică. Nu, dar am răgăit și îmi cer scuze. ID DOS. Da, ceva gen ai report. Apoi Vovi se duce YOLO. Ușor. B. Cu toate că-s B. Cu toate că-s B. Eu iau USP. Eu iau USP. Cu toate că-s B, eu iau USP. Lol. Dreapta uși. Pe acolo. Da, baftă, frate. De Dios. Aha. Manila se din. Sky, dol bien trabajo. Ai DDoS. Îl auzisem. Ai lăsați că oricum eram în Nico. Bă, voi știți că Summit a făcut, o câștigat un meci cu controllerul de Xbox. Cine de cu ăla? Ce se A, nu-l știi pe Summit. Dar te știu pe tine. Fac comeback, bă, ne bat ăștia, bă. Bă, Da. cumpără fraiere. Sau ai DDoS? No. No, Tony. No, dai de grec, că te-ai băgat. Tony Antonie. Ia SSG, bă. Ce DDoS și ia Tony. Hai, Vovi! O dracu, pe short, pe short. Da, push? Hai, l-ai văzut? Nu l-am văzut, mă, ce ai? Așa.
Bi. Mid. Toți sunt mid. Hai mă, mustaciosule. Taci, mă, căcăciosule. Rahatule. Bravo. Oh, fac unul dreapta la box. Nu cred, avea P90, mă. Car, ultimul car, P90. Suntem, Tu P90, lasă-te. Lasă-te, Vogi, lasă. Sedi, dai drop. Ce? MP9. Aici, uite. Alo. Dă drop. Stai. No. Da mie trotineta atunci. Troti. Ai, Didos, era să merg. A, unul short, minus 7, Ăla, 7. bă! Unul short, minus 7, 7. I-am dat capul. Să știi că tot ce l-am luat, fraiere. Nu! Unul la T-base, unul la T-base și unul short. Stai să vezi că și tu ți-ai. Long. Fii 3, 2, 1. Ăla e minus 7, 7. Hai, Ăla după short? are Didos, Da. da. Minus 7, Minus 7, mă? Da. City, mă. Așa. Și mai e unul care l-a Lasă atacat acau, lasă acau că te mănâncă, mă. Cerui ca înjurătura, prin țigani albinele. Nu, că noi nu ne-am dat seama. Da, hai, fac cruce, așa. Da! Aoleo! Ce trec! Ne-am aliniat perfect. Prost unde, bă. Ne-am făcut cruce înainte, n-au ajutat. Bă, frate, mă adaugă boți pe Skype și mă întreabă dacă vreau să văd niște poze. Da. Și Ce vrei? poze? Serios. Și vrei? Tony, Nu. scrie Skype-ul tău. Am să zic Urbe? după mine. Ok, mic. Dar dacă nu mă ajuți... Nu mai mânca microfonul! Iarăși îl mănânc. Da. Iarăși. Nu contează, orice îi spui, o să zic aceleași lucruri. E o fată de nu știu câți ani. Wow, unul mid. Cine ce-aș vrea? Oane, ne rup! Da, n-l mă cum dracu! Ai avut bulan când te-a luat. Păi na, cu AVP-ul. Aș și puteți face clutch 1v3. Adică 2v3. E prost. Adică 1v3. Hai, boss, că l-ai luat. Adică l-ai luat, da. Oh, fuck, unul doar. Denis, am o întrebare. Știi că toți suntem români, nu? Hai, Didos! Cum că te-am dat 13? Da, crezi că suntem proști așa? Bine, bă, mă duc la or cu P90. Care mai bine cu mine la or? Eu Mai bine, pretinaș. hai, bă, mustăciosule. Bă, vezi că eu mă duc până tunnel pe acolo, da? Da, vezi că tu te duci primul. Dar vezi că tu te duci, blea. Că eu am 17 deasuri. Și tu ai de-alea 16. Lol, cum a sunat asta? O, stop of mid. Să duce duc Sedi short, primul. Se duc short. Ah, v-am speriat. De fapt, noi te-am speriat mai mult. Nu știam. Îți short ăștia, mă, unii sunt. Short. Da, îți long. Și Hai, la- 15. Toți vin pe long. A, toți? Bă, stai pe ei. Hai că le dăm Didos. Nu toți, doar unul. Hai, Sedi, dă-le. Ok, doi long am văzut. Wow. Ăla-i. Au toți Didos. Așa, mă. Mi-am luat 8, Didos! Cine le-o dat rectul? Cine și-a Dă-mi luat acau, dă-mi acau, lui. Cine Hai, dă- mă, că gata, și-au luat rectul, avem auto, nu abe. Unde e autonuabele?
careva să-mi dea, să se ducă la Ortanus și eu dau cu AVP-ul, dau picul pe mid. Da, Rush iarăși eu am AVP, bravo. The best player ever. Ține-mă că Ken ies să dau Rush cu opul. Apoi Ok, Kenny... au dat smoke pe long. O, și bomba e... Nu, eu l-am dat, mă, Sedi, eu l-am dat. Deci Ah, chiorete. Unde uiți la chioreni? Unul vine, suicide, mă, Bobby, suicide! Auto, are auto, tată. Oh, Nu mai are. Nu mai are. ce reacționat. Doamne, cât de easy. Am bat mă. Așa. Ultimul mid, l-am văzut mid. Da, și eu l-am auzit. Stați că dau eu. O, bă, flămândule. Bă, măcar noi nu mâncăm sandvișuri de nisip. Ce om. Plus că Sedi grenadă. Sedi era... Cum dracu de n-ai verificat dreapta? Plus că Sedi o grenadă, așa am înțeles. Plus că Sedi eu. Sunt grenadă, mă? Da. Da. O să explodezi în orice moment dat. Flashbang. Stai, să stai Îți în arunc bază. un flashbang. Să stai în bază un pic, da? Vă arunc un flashbang. Throwing flashbang. Dar stă în bază și el se duce pe... Nimeni despawn? Nejură albinilie. Nici urmă de teroriști. Bine, mă, taci. How much bitch? How much bitch? Toți Mid îți B. Ok. Vrei să nu muri. Ia, Kenny Da, să moară da. cu AVP-ul. Când ai mai auzit tu așa ceva? Kenny ies găraș cu AVP-ul? Nu, când să moară cu AVP-ul. Kenny să try. Îți B, da? Da. Da. O, în spate! Ultimul site. El nu știa, mă. Zi-mi La acolo, la window. Cu P90. Oh, nu am teroră, mă! Bine, bă! Nice. Ai luat și defuse după jos, bravo. The best nigga ever. The best. Sedi, dai drop la AVP. Eh, Sedi, dă drop la AVP. Sedi, dă drop la AVP. Mulțumesc. Aveți Didos. Hai tu, Didos, imediat. Ai tu, Didos. Bă, mai faci mult bloc. Eu da. Dacă... Păi fac bloc pentru că ai zis că am Didos. Nu tu, ăsta. Top of mid, se duc short. How much? Habar n-am codat smoke. Codatule. Codat tot de rău. Nu, mă, tu ai zis. Codat. short. Da, un Da. short. Încă un short. A, nu mă la Nice. tare, Didos. Încă un short. Așa. Wow. Nice. Nu știu cum nu m-a luat, că numai pe aici mi-a făcut spray, frate. Bă, credeți că sunt în eco acum? Nu. Da. O făcut force, bă. Asta zic și eu. Păi și eu ce-am zis, da. Fuck. Speram că eu. Imediat, nu. M-a bleat. Pe... Oh, Am luat 3 Îți bezi, omoară. Nu cred, Ăla bă. mid. Încă unul, încă unul mid. Bomba de mid, wow. Hai, mă, că e la Hortana, doamne, că vine să vă fac. Lower. A, Na, are ești pa. Didos. Nu-i problema. Faf. Nu-i praf, era să zici. Iau auto. Da. Dă-mi-l mie. Aici. Stânga, bă.
Mie, mă! Ia. Frecația și pe enta. Bine, două, că unul mi l-am dat singur, cred. Bravo. A, nu cred. I-am dat tag, i-am dat leg. Mai are 20 HP. Bă, what the fuck, unde e? T-spawn. Nu te du la Ia repede. Zbe, rotate, duceți la faceți. Aha. Ok. Car. Așa. Hai că l-ai 20. Bine, bă. Spate, spate, low, Nu mai e nimeni. spate low. Las că să încep Vovi. Vovi, mușcă-l, frate, bravo. De acum încolo puteți să nu mai îmi dați mie auto. Că nici nu mai am bani. Drop. Vovi. Taci! O, one deagle, bled. Acum, bă, ce, one upper, bled. Unul tagged. Unul long. Cum l-am frecat pe ăsta? Cum i-a făcut flicul ăla? Bine. Amândoi sunt long, amândoi long. Ultimul long, duceți-vă long. Cum dracu de l-am ratat? Bine, bă. Tot Master Guard. Și eu. Tot MG1, bă. O, Ai. Am făcut 31. Au, G-Storm. Exact. Tot ceea ce-mi Am gata. luat un plus. Oh my god, trebuie să-l văd. Discon... No, băieți, eu trebuie să ies. Bun lume, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like, share, subscribe. Până data viitoare, eu am fost Mustăciosul cu Gașca. Da. Bye, bye. Allah Akbar.